Bună dimineața! Vreau să începem cu un mic clip. Era un film. Trail 177. Next stop, Philadelphia. Are you alone? Yeah. Deci a avut un inel pe deget și l-a scos și a pus în buzunar. Deci, dar nu e important, nu? Dar nu știu chiar. Asta faci tu aici? Eu am plătit de Uite, o să trec la engleză ca să aibă Cornele ce să facă aici. Mi-e de ea. So, but it's just a ring, it's just a piece of jewelry, so it shouldn't matter that he's taking it off, right? Este doar un inel, doar o bijuterie, deci nu contează că îl ia de pe deget, nu-i așa? Yes or no? Da sau nu? No, it does matter, no, it doesn't matter. Contează sau nu contează? It does matter. Contează. Even though it's just a piece of jewelry. Chiar dacă este doar o bijuterie. Because it's not just a piece of jewelry, Pentru că nu este o simplă bijuterie. it's a symbol of something. Este simbolul la ceva. And it's a very powerful symbol Și este un simbol foarte puternic. that tells the world what? Care spune lumii ce spune. Okay, yes. So we're going to talk a lot this morning about symbols. În această dimineață vom vorbi foarte mult despre simboluri. And the thing with symbols is that, on the one hand, they don't really have any inherent meaning. Și problema cu simbolurile este că nu au un înțeles special în ele însele. For example, this is just a round piece of metal. Aceasta este doar o bucată rotundă de metal. But it's more than that. Dar este mai mult de atât. Not because of what it is, not because of what it's made of, not because of the shape. Nu din ce este făcut, nu din ce este ea, nu din forma ei, But because of the meaning that we attach to it. ci importanța provine din înțelesul pe care noi îl atribuim. So, the wedding ring is a symbol of an exclusive relationship. Verigheta este simbolul unei relații exclusiviste. We wear them to show the world, Le purtăm pentru a arăta lumii. as Luci said, ești luat. Cum a spus Sunt și luat. Luci, că sunt luat. That we made a commitment to live our lives with one other person Că ne-am luat angajamentul să trăim viața, să ne trăim viața cu o persoană and to be intimate with that one person. și să fim într-o relație intimă cu acea persoană. So when you put on a wedding ring, Deci atunci când porți o verighetă, that you're sending a public message trimiți un mesaj public. saying that there's a person in my life that's more important than any other person in the world. Și spui, este o persoană în viața mea care este mult mai importantă decât oricare persoană din această lume. Means I'm taken. Înseamnă sunt luat. And it's a message that we send to three very important audiences. Și este un mesaj pe care noi îl transmitem la trei categorii importante. The first is it's a message to your spouse. Primul mesaj este către soțul sau soția ta.
that when you get married and you put the wedding ring on, you're showing your spouse that you want the world to know that you are married to him or her. Când ești căsătorit și când porți verigheta, vrei ca lumea să știe că ești căsătorit cu persoana respectivă. Saying, you're the most important person to me and I want the whole world to know it. Spui, ești cea mai importantă persoană din viața mea și vreau ca toată lumea să știe acest lucru. Because that's the second audience, the whole rest of the world. Și aceasta este a doua categorie de audiență, restul lumii. Even if you go into the world without your wife or husband by your side, just looking at your finger, the world can know that you have a spouse, you have a significant person in your life. Chiar dacă ești în lume, fără soțul sau soția ta alături de tine, lumea va ști că este o persoană cu importanță în viața ta. And theoretically it says that you're off limits. Și în mod teoretic acest lucru spune că ești pus deoparte. The third audience, the third person that the ring is a symbol to is to yourself. Și a treia categorie, a treia persoană pentru care acest inel este important, ești tu însuți. Because if you happen to find yourself without your husband or wife, Pentru că dacă te afli într-o situație fără soțul sau soția ta, happen to find yourself in a situation where the people you're with might not care that you're married, și s-ar putea să fii într-o situație în care celorlalți să nu le pese că ești căsătorit, it's an important reminder to you that you have that commitment to another person. este un simbol și o aducere aminte pentru tine că ai luat un angajament față de o altă persoană. It's a reminder that you carry around with you that there is someone that you have made a commitment to. Și este un lucru care să-ți amintească că tu ai făcut un angajament față de altcineva. So the ring itself is a symbol Deci inelul în sine este un simbol of a relationship, al unei relații, of a commitment. al unui angajament. And there are aspects of why we use a ring for that, as a symbol of that commitment. Și sunt motive pentru care noi folosim un inel ca simbol al acestui legământ, Instead of something else. în loc să folosim altceva. For one thing, the ring is what shape? Unul ar fi ce formă are acest inel? Yeah, it's a circle, which is, cerc. has throughout history has been seen as a symbol for eternity, something without end. Și de-a lungul istoriei, acest lucru a semnificat infinitul, ceva care nu are sfârșit. Because the hope is going into any marriage is that it's something that is not going to end. It's not a temporary relationship, it's a permanent relationship. Pentru că speranța noastră atunci când intrăm într-o relație de căsnicie este că aceasta nu va avea un sfârșit, ci este o relație permanentă. So it's symbolized by a circle. Și acest lucru este reprezentat semnificativ de către un inel. Also, most wedding rings are made from precious metals. De asemenea, majoritatea inelelor, verighetelor sunt făcute din metale prețioase. Silver, gold, something like that. Argint, aur sau lucruri de genul acesta. The reason that we do that is to show that the other person is precious to you just like that metal is precious. Și motivul acestui simbol este că persoana cealaltă este prețioasă pentru tine, la fel cum acest aur este, la fel cum acest metal este prețios. And even the finger that we wear the ring on is significant. Și chiar și degetul pe care purtăm acest inel este semnificativ. Because in the past, they believed that there was an artery, a vein, that ran directly from the ring finger to the heart. Pentru că în trecut se credea că este o arteră din inelar care ducea din inelar înspre inimă. And so they wanted the symbol of the relationship to be as closely connected to the heart as possible. Și voiau ca acest simbol să fie plasat cât mai aproape de inimă. Which is also why it's on the left side. Și din acest motiv este pe partea stângă. So these are symbols Pe mâna stângă. that people have over human history come up with to represent an important relationship, an important human relationship. Deci acestea sunt simboluri pe care oamenii le-au găsit de-a lungul timpului pentru a reprezenta o relație simbolică. Okay, so the ring is a symbol of marriage. Deci inelul este simbolul căsniciei. But one thing that we find in the Bible is that marriage was created by God as a symbol of His relationship with us. Și în Biblie descoperim că Dumnezeu a intenționat ca
căsnicia să fie un simbol al relației lui cu noi. I told you we were going to talk a lot about symbols this morning. V-am spus că vom vorbi foarte mult despre simboluri în această dimineață. So in the Old Testament, in fact, Israel, the nation of Israel, is referred to as the bride of God. La Israel se face referință ca fiind mireasa lui Dumnezeu. In a lot of places in the Old Testament, you can find there prophecies and other teachings about how Israel is like a bride. Usually not a very good bride, but God's chosen bride all the same. Și în Vechiul Testament găsim multe referințe despre cum Israel este mireasa lui Dumnezeu. De obicei, nu este o mireasă atât de bună, dar se face referință la el ca fiind mireasa lui Dumnezeu. And then going into the New Testament with the coming of Jesus, Iar apoi trecând la Noul Testament, prin venirea lui Isus, the church, those that follow Christ, those who follow Jesus, biserica, formată din cei care îl urmează pe Hristos, that is us, ceea ce înseamnă noi, are referred to as Christ's bride. se face referință la biserică ca fiind mireasa lui Isus, Hristos. Paul, in one of his most famous writings, talks about this quite a bit. Pavel, într-una din scrierile lui cele mai faimoase, vorbește puțin despre acest lucru. That in Ephesians 5, where he talks about wives submitting to your husbands and husbands loving your wives as Christ loved the church. În Efeseni 5, când spune soțiilor, fiți supuse soților voștri și soților, iubiți-vă soțiile când Hristos și-a iubit biserica, he very explicitly explains how our relationship with God, with Jesus, is like an ideal relationship between a husband and a wife. explică cum relația noastră cu Hristos ar trebui să fie ca o relație ideală dintre un soț și o soție. So a perfect marriage would be a model of our relationship with God. Deci o relație de căsătorie perfectă ar trebui să fie un model al relației noastre cu Dumnezeu. A perfect marriage, a husband would be willing to sacrifice himself for the well-being of his wife. Într-o căsnicie perfectă, soțul ar trebui să fie gata să se sacrifice pentru binele soției sale. Just as Jesus sacrificed himself for us. La fel cum Hristos s-a sacrificat pe sine pentru noi. And we, the church, his bride, Iar noi, biserica, mireasa sa, should trust God completely. ar trebui să avem deplină încredere în Dumnezeu. Which is really what, ultimately what Paul is saying when he asks the wives to submit to their husbands. He's saying, trust them. Și la acest lucru se referă Pavel când spune soțiilor, fiți ascultătoare soților voștri. Și anume, aveți încredere în ei. Likewise, we should trust God even when we don't understand why God wants us to do certain things. La fel cum noi ar trebui să avem încredere în Dumnezeu, chiar dacă nu ne dăm seama de ce El vrea ca noi să facem anumite lucruri. It's easy in a marriage to get along when you understand and agree completely with your husband or wife. Este ușor într-o căsnicie să vă înțelegeți bine atunci când te înțelegi foarte bine cu soțul sau soția ta. It's harder, or it's easy when you know that God is asking you something to do that you understand and agree with. Și este ușor să ai încredere în Dumnezeu atunci când El îți cere să faci ceva cu care ești de acord și pe care îl înțelegi. But there are times in a marriage where there isn't agreement. Dar sunt momente într-o căsnicie când nu se ajunge la un acord. And there has to be the trust that my husband, my wife, loves me, and so no matter whether we agree or not, her motives are based on love. Și atunci trebuie să avem încredere, chiar dacă nu suntem de acord cu soțul sau soția noastră, trebuie să avem încredere că acesta ne iubește și face lucruri ca urmare a dragostei sale sau ei pentru noi. Likewise, there are many, many things written in this book that I don't understand, you don't understand, some things that no one understands. În același fel, sunt lucruri scrise în Biblie pe care eu sau voi sau nimeni nu le înțelege. There are things that Jesus asked us to do that are very hard to understand. Sunt lucruri pe care Iisus ni le-a cerut să le facem și care sunt greu de înțeles. Even harder to try to do. Și chiar mai dificil de executat. But he asks us to trust him, that he showed he loves us completely
Dar El ne cere să avem încredere în El, pentru că El ne-a arătat că ne iubește. He showed us through His sacrifice that His motives are completely based on His love for us. Și ne-a arătat prin sacrificiul Lui că motivele sale pornesc de la dragostea Lui pentru noi. So He asks us, even if we don't understand why, to just trust Him because He's only asking us out of love. Și ne cere să avem încredere în El, chiar dacă nu înțelegem de ce, pentru că El ne iubește. So everything that God asks of us has a reason. Deci tot ce ne cere Dumnezeu să facem are un motiv. He doesn't expect us to understand all of His reasons. Nu se așteaptă ca noi să înțelegem toate motivele sale, He just expects us to trust Him, ci se așteaptă ca noi să avem încredere în El. to submit to Him. Să ne supunem Lui. So, and one of the things that He asks us to do Și unul dintre lucrurile pe care ni le cere să le facem, as His people ca popor al Lui, is to be baptized. este să ne botezăm. Right now we're in the middle of a 3-week series on baptism. Și acum suntem în mijlocul unei serii de 3 predici despre botez. So 2 weeks ago, Doru started this. Doru a început această serie acum 2 săptămâni He was talking about the reality of baptism. și a vorbit despre realitatea botezului. This week, as I said, I'm talking about the symbolism of baptism. În această săptămână vom vorbi despre simbolistica botezului. And then in 2 weeks, Dora will finish the series with the implications of baptism. What does the baptism mean to you now, going forward? Și peste 2 săptămâni Doru va vorbi despre implicațiile botezului. Ce implicații are botezul în viața ta de acum înainte? But one of the things that Dora brought up last time is that one of the things God asks us to do, commands us to do, is, if we are His followers, to be baptized. Și am aflat că Dumnezeu ne cere nouă, ca urmași ai Lui, să ne botezăm. But why? Dar de ce? It's the same reason that we put on the wedding ring. Este același motiv pentru care noi purtăm o verichetă. Those of us who are married. Noi care suntem căsătoriți. The wedding ring is a symbol that we are in an exclusive relationship with another person. Vericheta este simbolul că noi suntem într-o relație exclusivistă cu altă persoană. Baptism is a symbol of being in an exclusive relationship with God. Și botezul este un simbol al unei relații exclusiviste cu Dumnezeu. It's a symbol that we are becoming one part of His church, part of His bride. Este simbolul că noi am devenit parte a bisericii, parte din mireasa lui. Just like the symbolism in choosing the ring to represent marriage, La fel cum vericheta este un simbol pentru căsnicie, the symbolism in baptism as well, in the act of being submerged underwater and coming up again. Același lucru reprezintă și botezul, faptul că suntem scufundați în apă și ne ridicăm din apă. One of those is just of cleansing, of becoming clean. Și un simbol ar fi pentru curăție, faptul că devenim curați. In fact, the word baptism that we have, De fapt, cuvântul botez pe care îl noi avem, in Greek just means dipping in water. în greacă simbolizează a fi scufundat în apă. It's not a word that's full of, or in the past didn't have any kind of mythical context, didn't mean anything special, it just meant getting wet. În trecut nu avea o simbolistică aparte, ci însemna doar că te udai în plajă. But because it's something that the Christian church has done, because it's what Jesus asked His church to do, Dar pentru că era un lucru pe care biserica creștină îl făcea, pentru că Iisus ni l-a cerut să-l facem, then it's now become more than just dipping in water, a devenit mai mult decât a fi scufundat în apă, and it's become a symbol of being cleaned of our sins. ci mai degrabă un simbol a faptului că noi suntem spălați de păcatele noastre. We become clean not by the actual water, but because of the sacrifice of Jesus. Și noi suntem curățiți nu prin apă, ci prin sacrificiul lui Hristos. Also, going under the water completely and then coming up out of the water În faptul că intrăm complet sub apă și apoi ieșim din apă, is symbolic of death and resurrection. devine un simbol pentru moarte și înviere. Instead of being buried in the earth, În loc să fii îngropat în pământ,
We're put under what? Suntem băgați sub apă. And it's a symbol both of Jesus' death and resurrection for us. Și este un simbol al morții și învierii lui Hristos pentru noi. It was also a symbol of our own death to who we were before our relationship with God. Dar este și un simbol față de noi, cine eram noi înainte de relația noastră cu And Dumnezeu. resurrection to being new people, people that belong to God, not to this earth. Și a fi înviați către o viață nouă și semnifică faptul că suntem născuți pentru Dumnezeu acum și nu pentru acest pământ. It represents rebirth. O renaștere. Another symbol of baptism Un alt simbol al botezului is that of disrobing. este acela al dezbrăcării. That in the past, În trecut, most people would just be baptized naked. Yep. mulți oameni erau botezați dezbrăcați. We're a little bit more modest here. Noi suntem mai modești. But even so, you're not baptized in the clothes that you're wearing. Dar chiar și așa nu ești botezat în hainele pe care le porți în mod obișnuit, You wear a special white robe. ci porți niște haine albe speciale. The idea is you've taken off your old clothing. Ceea ce înseamnă că te-ai lepădat de hainele tale vechi You've set aside your old self și ți-ai pus sinele tău vechi deoparte and put something new on. și te-ai îmbrăcat cu ceva nou. The same way that starting a relationship with God, you're putting off who you used to be, your old life, and starting a brand new life with Him. În același fel, când începi o relație cu Dumnezeu, ai pus viața ta veche deoparte și începi o viață nouă alături de El. So the wedding ring tells the world that you have a relationship with one person, Deci, vergheta spune lumii că tu ai o relație cu o singură persoană that no other person in this world is as important to you as your husband or wife. și că nimeni în această lume nu este mai important pentru tine decât soțul sau soția ta. Baptism tells the world that you have a relationship with God, Botezul spune lumii că tu ai o relație cu Dumnezeu that nothing at all is more important to you than your relationship with Him. și că nimic altceva nu este mai important pentru tine decât relația ta cu El. It means not money, not power, Nici banii, nici puterea, comfort, confortul, education, family, educația, friends. prietenii. In Matthew 6:24, Jesus tells His disciples, He tells the crowd, no man can serve two masters. În Matei, capitolul 6, Iisus spune, niciun om nu poate sluji la doi stăpâni. Here He's referring specifically in that context to money. You can't serve God and money. Și în acel context se referă clar la bani. Nu poți sluji lui Dumnezeu și banilor. But it's true about every aspect of our life. Dar este la fel de adevărat pentru fiecare aspect al vieții noastre. If anything is more important in our lives than our relationship with God, Dacă este ceva în viața noastră mult mai important decât relația noastră cu Dumnezeu, then we don't really have a relationship with God. asta înseamnă că de fapt nu avem o relație cu Dumnezeu. So, when we make a decision to give our lives to God, Deci luăm decizia de a ne preda viețile lui Dumnezeu. we're making the decision to trust Him Luăm decizia de a avea încredere în El and to make Him more important than anything else și să-L facem pe El mult mai important decât orice altceva or anyone else. sau decât oricine altcineva. Because we can't serve Him and any other master at the same time. Pentru că nu putem să-i slujim Lui și unui alt stăpân în același timp. And part of giving our lives to God Și parte din a ne preda viețile lui Dumnezeu is declaring that faith publicly. este să ne declarăm această credință în mod public. And that's what baptism is about. Și la acest lucru se referă botezul. Just like we start wearing, excuse me, we start wearing the wedding ring when we get married, La fel cum purtăm verigheta când ne căsătorim, we're baptized when we give our lives to God. suntem botezați atunci când ne predăm viețile lui Dumnezeu. It's a public declaration of our devotion. Și este o declarație publică a devotamentului nostru, a dedicării noastre. And it's just like the wedding ring, it's addressed to God Himself, to show Him, yes, I am choosing you above everything else. Și asemenea verighetei, noi spunem, îl aleg pe Dumnezeu înaintea oricui altcuiva. It's letting the world know that I'm choosing to serve God rather than anything else in the world. Spunem și lumii că alegem să-L
urmăm pe Dumnezeu și îl alegem pe El înaintea oricui altcuiva. And it's a message to ourselves that from this moment on, I am living my life in a relationship with God. God, I'm choosing to be the most important thing in my life. Și este și o amintire pentru noi înșine, pentru că ne aducem aminte că noi ne-am dedicat lui Dumnezeu și este cea mai importantă persoană din viața noastră. So just like the wedding ring can be helpful if we find ourselves in a sticky situation, it's a visible reminder that I have a commitment to someone else. Este la fel ca vergheta când suntem într-o situație mai ciudată și este o aducere aminte pentru noi că suntem dedicați unei persoane. We can look back on our baptism and say, I have chosen to give my life to God. Noi putem să ne referim la botez și să ne aducem aminte că am ales să ne dedicăm viața lui Dumnezeu. I don't belong to the world anymore. Și nu mai aparținem lumii. I have an exclusive relationship with God. Suntem într-o relație exclusivistă cu Dumnezeu. As I said, these are symbols. The ring is a symbol. Baptism is a symbol. După cum am spus, acestea sunt simboluri. Vergheta este un simbol, botezul este un simbol. And there are some people that have the attitude that, you know, baptism isn't really necessary, it isn't really important because it's just symbolic. Și sunt oameni care spun că botezul nu este atât de necesar, nu este atât de important, pentru că este doar un simbol. Yes, it is symbolic. Da, este un simbol. That's why it is important. Tocmai din acest motiv este important. That just going underwater, coming out of water by itself doesn't have any significance. Pentru că atunci când intri în apă și ieși din apă, tu însuți nu are nicio importanță. Just like a ring of metal by itself has no significance. La fel cum un inel din metal oarecare nu are nicio importanță, nicio semnificație. What makes it important is because these things are symbols. Ceea ce le face importante este că sunt simboluri. We instill them with meaning. They have meaning outside of themselves, outside of their physical things. Și noi le conferim importanță, le conferim înțelegere dincolo de ele însele. Outside of their physical properties. Dincolo de proprietățile lor fizice. So that if you have given your life to God, Deci dacă ți-ai predat viața lui Dumnezeu, there's no reason to not symbolically declare to the world that you are His through baptism. nu văd niciun motiv pentru care nu ai declara lumii simbolic că ești al lui Dumnezeu. Think again of the wedding ring. Gândiți-vă din nou la verighetă. How do you think most wives would feel if the husband didn't want to wear the ring? Cum credeți că s-ar simți majoritatea soțiilor dacă soții lor nu ar vrea să poarte verigheta? You say, well, you know, honey, I love you, but I really would prefer that our marriage be a secret. Știi, iubito, chiar te iubesc, dar aș prefera ca relația noastră să fie un secret. I'm completely devoted to you, Îți sunt complet devotat. but I'd rather not tell anyone about it. Da, n-aș vrea să spun nimănui despre asta. Or, you know, my parents really don't like you, so it'd be better if I don't wear the ring. Sau părinții mei nu prea te plac, deci ar fi mai bine să nu port verigheta. Or, you know, I don't want to wear the ring because I don't like the assumptions that people make about married people. Sau nu port verigheta pentru că nu-mi plac părerile pe care oamenii și le fac despre cei căsătoriți. How would your spouse feel? How would you feel? Cum s-ar simți soțul sau soția ta? Cum te-ai simți tu? Would you feel loved? Te-ai simți iubit? Most of you, probably not. Majoritatea dintre voi probabil că nu s-ar simți iubiți. It'd be hard to believe that someone is really committed to you if that person doesn't want to admit or declare that devotion publicly. Ți-ar fi greu să crezi că o persoană ți este devotată dacă nu ar vrea să recunoască acest lucru în mod public. And if you don't want to be baptized because you're worried about what someone else might think, Și dacă nu vrei să te botezi pentru că ți este teamă de ce ar putea crede unii oameni, then you need to evaluate how important your relationship with God really is. atunci ar trebui să-ți evaluezi importanța relației tale cu Dumnezeu. Is God your Lord and Master, or is something else? Dumnezeu, stăpânul tău, sau este altceva? Are you proud to have a relationship with God?
Or are you ashamed? Îți este rușine să ai o relație cu Dumnezeu sau ești mândru de aceasta? Because it's either one or the other. Pentru că este fie una, fie cealaltă. And I would just say that if any of you are thinking of getting married and your fiancé doesn't want to wear a ring or tell anyone you're getting married, then you probably want to rethink that relationship too. Și dacă vrei să te căsătorești, iar logodnicul sau logodnica ta nu vrea să poarte inelul de logodnă, atunci ar trebui să te mai gândești. I hope that's not the case. Another important thing Un alt lucru important is that symbols, yes, they're important, este că da, simbolurile sunt importante, but they're still just symbols. dar totuși sunt simboluri. A symbol without any kind of devotion or meaning behind it Un simbol fără devotament sau fără un înțeles în spatele lui becomes meaningless. devine fără niciun înțeles. That being baptized would never convince God that you're devoted to Him. A fi botezat nu o să-L convingă niciodată pe Dumnezeu că ești devotat. Because He knows your heart already. He knows whether you're devoted to Him or not. Pentru că El îți cunoaște inima, știe dacă ești sau nu ești devotat. On the other hand, Pe de altă parte, you making the choice to be baptized alegerea ta de a fi botezat can show you exactly how devoted you are to God. poate să-ți arate ție cât de devotat ești cu adevărat lui Dumnezeu. God already knows whether you're devoted to Him or not. You might not. El deja știe, s-ar putea ca tu să nu știi. But baptism isn't just for God. Dar botezul nu este doar pentru Dumnezeu, It's not just for ourselves. nu este doar pentru noi, It's intended for the sanctification to help out all of those who are around us. este menit spre sfințirea și ajutorarea tuturor celor din jurul nostru. Those who are within the church and those outside the church. Cei din biserică și cei din afara ei. That making the decision to follow Christ is a joyful moment. A lua decizia să-L urmezi pe Dumnezeu este un moment plin de bucurie. Just like getting married is a joyful moment. La fel cum a te căsători este un moment plin de bucurie. You're making a lifetime commitment to someone you love and trust. Te dedici pe viață cuiva în care ai încredere și pe care îl iubești. In circumstances. În ambele situații. That you should, at a wedding, you want to instinctively share that joy with those around you. Și la nuntă încerci instinctiv să împărtășești această bucurie cu toți cei din jurul tău. It should be the same joy that you want to share when you have a new relationship with God. Și ar trebui să fie aceeași bucurie pe care vrei să o împărtășești când ai o relație cu Dumnezeu. And baptism gives us that opportunity. Iar botezul ne oferă această posibilitate. You say, I have this life-changing relationship with the Creator and I'm so excited about it, I want to share it with the world. Am o relație cu Dumnezeu care mi-a schimbat viața și aș vrea să împărtășesc acest lucru cu lumea. This is good for us as Christians. Și este un bine și pentru noi în calitate de creștini. And I'm talking about old dinosaur Christians like me. Și nu mă refer la dinozaurii ai credinței cum sunt eu, That to see someone with a new faith, with the enthusiasm dar să vedem pe cineva cu credință nouă, cu entuziasm, of a new faith and the desire to be baptized, to publicly declare that faith to the world. cu o credință nouă și cu dorința de a fi botezat și a declara acest lucru lumii. It's a reminder to us of the kind of joy that we had at the start of our relationship and that we should continue to have in our relationship with God. Este și un punct de referință pentru noi și despre care ar trebui să ne aducem aminte cum eram la începutul relației cu Dumnezeu și ce bucurie ar trebui să o avem și bucuria pe care ar trebui să o avem și astăzi. I don't know how many of you have had this experience, married people have had this experience, Nu știu câți dintre voi, cei căsătoriți, ați avut această experiență, but I've had it. dar eu am trecut prin ea. Or be at a wedding where it's clear that the bride and the groom are absolutely in love, they're perfect together. Să fiți la o nuntă unde se vede clar că soțul și soția sunt foarte îndrăgostiți și
la o relație perfectă, and it's just a beautiful moment, se potrivesc și este un moment minunat. and I just think and remember how much I love my wife. Și în acel moment îmi dau seama și îmi amintesc cât de mult îmi iubesc soția. That, you know, it's been a long time since that day, A trecut mult timp de la ziua anunții noastre, but it's, you know, I can see the start of our relationship, the hope, the love, the devotion in this other couple. și pot să văd cum eram și noi la început, urmărind acest cuplu, devotamentul, dragostea și speranțele noastre. And I can go home with the thought that I gotta do something to show Raluca that, you know, I still love her just as much as that day. Și mă duc acasă și vreau să-i arăt la Lucăi că o iubesc la fel cum am iubit-o în acea zi. La fel de mult. So, maybe some of you have had that experience, maybe not. I hope you Poate că have. unii ați avut această experiență, poate că nu, sper că ați avut-o. But it's the same thing with seeing a baptism of a new believer. Și este același lucru ca atunci când vedem botezul unui credincios, That proaspăt credincios. your decision to make a public declaration of your faith is a blessing even to those of us that have the same faith. Decizia ta de a face o declarație publică It's a good thing. este un lucru. It's encouraging. Este încurajator. Yeah, it's just a beautiful thing to see. Și este un lucru minunat pe care să-l And vezi. it's an inspiration. I think Și este o inspirație. but more than just being an inspiration to other believers, Dar mai mult decât a fi o inspirație pentru alți credincioși, your baptism is probably the best moment that you have to share your faith with those outside of the church. botezul tău s-ar putea să fie cea mai bună oportunitate de a împărtăși credința ta cu cei din afara bisericii. Friends, family, Prieteni, familie, acquaintances, cunoștințe. just to say to the world that I found this thing. You don't have it yet. I found it and I'm like so excited about it. Spui lumii, eu am acest lucru, voi nu-l aveți, dar eu îl am și sunt atât de încântat de ceea ce am. That I'm going to make a public display of my devotion to God, to my Creator. Încât voi arăta public devotamentul meu față de Dumnezeu. On the other hand, Pe de altă parte, if you choose not to publicly declare your faith, dacă alegi să nu-ți declari în mod public credința, you send a completely different message. transmiți un mesaj complet diferit. Think about the people that you know who might live together but not be married. Gândiți-vă la oamenii pe care îi cunoașteți și locuiesc împreună fără a fi căsătoriți. They usually give the impression that they're not very serious about their relationship. Adesea oferă această părere că nu sunt foarte serioși în ceea ce privește relația lor. Because they don't want to make a public declaration of their commitment. Dau această impresie pentru că nu își arată în mod public devotamentul. That's the impression that you give if you claim to be a Christian but don't want to be baptized. Cam aceeași impresie o lăsați și voi dacă sunteți credincioși, dar nu vreți să fiți botezați. That if you are really committed to the other person, Dacă ați fi cu adevărat devotați celelalte persoane, get married. căsătoriți-vă. Have a great, joyful, beautiful day celebrating your relationship with your friends and Și family. aveți o zi minunată și plină de bucurie în care să sărbătoriți acest lucru cu familia și prietenii voștri. If you're serious about your relationship with God, Dacă sunteți serioși în ceea ce privește relația voastră cu Dumnezeu, celebrate with your friends and family. sărbătoriți acest lucru cu prietenii și familia. Okay. Now, again, I want to say that it's important to remember that these things that we've been talking about are symbols. Și este important să reamintesc că lucrurile despre care noi vorbim sunt simboluri. Symbols by themselves have no value if there is not something substantial behind them. Și simbolurile în sine nu au nicio valoare dacă nu semnifică ceva
valoros. That a man who will take his wedding ring off because he sees a beautiful woman Un bărbat care își dă jos verigheta după ce a văzut o femeie frumoasă doesn't have a strong commitment behind the symbol of the ring. nu are un devotament puternic în spatele acestui simbol al inelului. So in truth, the lie is not taking the ring off. Și minciuna nu este că își dă verigheta jos, The lie was having it on in the first place. ci minciuna este că poartă acea verighetă, de fapt. That these things are symbols. Aceste lucruri sunt simboluri. That I'm not married just because I have this ring. Și nu sunt căsătorit doar pentru că am acest inel, In fact, it's the other way around. ci este exact invers. I have this ring, I wear this ring because I'm married. Port acest inel și am acest inel pentru că sunt căsătorit. And I want the world to know it. Și vreau ca lumea să știe acest lucru. In the same way, my relationship with God didn't start when I was baptized. În același timp, relația mea cu Dumnezeu nu a început când eu am fost botezat. I was baptized because I wanted the world to know that I have a personal relationship with God. Am fost botezat pentru că am vrut ca lumea să știe că eu am o relație personală cu Dumnezeu. So if I take the ring off, Deci dacă îmi dau jos inelul which I do sometimes in the kitchen, și fac acest lucru uneori în bucătărie, that doesn't make me suddenly not married. acest lucru nu înseamnă că brusc sunt necăsătorit. It's not the ring that makes me married. Pentru că nu inelul mă face să fiu căsătorit. If another woman were to take Raluca's ring and put it on her finger, Dacă o altă femeie ar lua inelul Ralucăi și l-ar pune pe deget, I wouldn't suddenly be married to that other woman. nu aș fi brusc căsătorit cu cealaltă femeie. It's just a physical symbol. Este doar un simbol fizic. What's important is the devotion that we have behind it. Important este devotamentul pe care noi îl avem dincolo de acest inel. The same with baptism. La fel și cu botezul. Baptism is a symbol, an important symbol. Botezul este un simbol important. But going through the act of baptism without having a relationship with God isn't going to change anything in your life. Dar a fi botezat fără să ai o relație cu Dumnezeu nu va schimba nimic în viața ta. And if for some reason it just becomes impossible for you to be baptized in your life, Și dacă dintr-un anume motiv devine imposibil pentru tine să fii botezat, which doesn't happen very often. ceea ce nu se întâmplă foarte adesea. For instance, the thief on the cross definitely had no chance to be baptized. De exemplu, before tâlharul he de pe died. cruce nu a avut nicio șansă să fie botezat înainte de a muri. Very few of us ever find ourselves in that situation. Și foarte puțini dintre noi ne vom afla în acea situație. But even if we find ourselves leaving this earth without being baptized, Dar chiar dacă am plecat de pe acest pământ fără să fim botezați, but have a personal relationship with God, dar am avea o relație personală cu Dumnezeu, we're not going to be kept from heaven because we never had a chance to be nu baptized. ni se va refuza raiul pentru că nu am avut posibilitatea de a fi botezați. Baptism is just a symbol, Pentru că botezul este doar un simbol. but it is important Dar este because important. whether you are baptized or not tells the world, tells yourself about how serious your relationship with God is. Pentru că a te boteza sau a nu te boteza îți spune lumii și spune și ție că este importantă relația ta cu Dumnezeu. Pentru tine. So I'm committed to living my life with Raluca. Eu m-am devotat să-mi trăiesc viața alături de Raluca And I want the world to know it. și vreau ca lumea să știe acest lucru. That's why I wear this ring. Din acest motiv port acest inel. I am committed to living my life for God, M-am devotat să-mi trăiesc viața pentru Dumnezeu which is why I was baptized. și din acest motiv am fost botezat. And so my challenge to you this morning Așa că provocarea mea pentru voi în această dimineață is those of you who have been baptized este ca voi, cei care ați fost botezați, to evaluate what is the commitment that I made to God when I was baptized. să vă evaluați devotamentul pe care voi l-ați făcut față de Dumnezeu când v-ați botezat. Am I being faithful to that commitment? Dacă mai suntem sau nu mai suntem credincioși acelui devotament, If you are, if you
feel that you have a relationship with God, but you haven't been baptized, Și dacă simțiți că aveți o relație cu Dumnezeu și nu ați fost botezați, really think about why not. gândiți-vă de ce nu. What's stopping you from making that public declaration? Ce v-a oprit în a face această declarație publică? And if you just don't have a relationship with God, Iar dacă nu aveți o relație cu Dumnezeu, I really hope that you can find one. sper că din tot sufletul că veți avea una. Because it really is a joyful, life-changing experience. Pentru că este într-adevăr o experiență plină de bucurie care îți schimbă viața. And I think in 2 weeks is the baptism. Yes, Dora? Și cred că în 2 săptămâni vom avea un botez. So I would encourage everyone, Așa că vă încurajez pe toți, no matter what situation you find yourself in, indiferent în ce situație vă aflați, to come and watch these people being baptized, watching them giving their public declaration of their love for and their commitment to God. să veniți și să vedeți această declarație publică a devotamentului lor, a cuvântului lor față de Dumnezeu. Amen. Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my